Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă cuprinsă între 27 iulie și 2 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea, desigur, de a nu uita că este totuși o lectură general colectivă, așa că, ca de fiecare dată, vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe, vreau să le mulțumesc încă o dată celor care sunteți aici, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gândurilor voastre bune și, în general, fiecărui gest de apreciere care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragilor, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi în această săptămână. Avem o casă de la oraș. Se pare că veți fi țintuiți un pic așa, mai mult pe activitățile astea urbane, locale, la birou, mai ales dacă aveți muncă într-un oraș, spital, școală mai puțin, pe perioada de vacanță, dar în general se pare că vă veți desfășura activitatea foarte mult într-un oraș. Avem absența. Unii dintre voi posibil să fi trecut printr-o separare sau pur și simplu ați pierdut pe cineva drag, v-ați îndepărtat de cineva sub diferite forme și sunteți foarte închiși. Poate în casă stați mai mult închiși, nu aveți chef să ieșiți foarte tare. Aș spune că e o perioadă de izolare, de solitudine. De asemenea, văd o energie sau simt o energie că ceva sau cineva parcă lipsește din viața voastră. Nu știu, că e o distanță fizică, că e o plecare, că e, cum am mai spus, o separare, care poate să fie, până la urmă, neapărat definitivă, poate să fie temporară. Sau pur și simplu voi simțiți nevoia așa să stați mai retrași în spațiul vostru personal. Cumva, pe de altă parte, mai putem vorbi și de o reîntoarcere. După o perioadă de absență, să vă reîntoarceți la o casă din oraș. Știu, totuși merg foarte mult pe această idee că se schimbă totuși cum vă raportați voi vis-a-vis de o casă, vis-a-vis de familie, de ce nu? Și faptul că simțiți această însingurare. Dar haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Să dezbatem un pic. Ce vine pentru dragii mei din... Da, aici e ceva, e un blocaj. Haideți să mai încercăm, să deblocăm un pic energiile. Ce vine pentru dragii mei din Gemeni, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental? De unde această stare la voi? Să vedem. Și avem un 7 de cupe, un paș de bâte, un 9 de bâte, luna,
surpriza săptămânii foarte interesant. Probabil că mulți dintre voi deja ați observat, dacă vă uitați, toate personajele se uită în stânga, indiferent pe ce aspect vorbim. Asta înseamnă o privire prea atentă către trecut. Asta așa ca energie generală. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, șaptele de cupe. Șaptele de cupe. Știu, simt așa ca o lehamite. E ca și cum, nu știu, o lipsă de energie, o stare care, sinceră să fiu, pe voi nu prea vă caracterizează așa. Voi, în general, fiind firi mai vesele. Haideți să vedem. Clarificăm nouăle de bâte. Clarificăm luna, te rog. Zodia Rac, nu știu dacă vă spune ceva. Sau zodiile de foc, Berbec, Leu, Străgetător. Haideți să vedem surpriza săptămânii. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Pe partea asta a muncii avem un 7 de cupe. El provine de la magicianul. Magicianul acum vă reprezintă pe voi, inclusiv planeta Mercur. Eu v-aș spune că voi v-ați folosit anumite abilități pentru a începe ceva. Poate chiar o propria voastră afacere. Să vă deschideți așa un mic business. Ați făcut uz, ca să spunem așa, ați fost foarte încrezători. E posibil să fi început foarte multe lucruri deodată. Vă nu vă face bine când începeți mai multe lucruri deodată. De ce? Pentru că e foarte greu, în general e foarte greu să te ocupi de prea mult, la un moment dat obosești. Dar există într-adevăr, să zicem că zodia voastră are această caracteristică din prea mult entuziasm să începeți mai multe în același timp. De ce spun acest lucru? Pentru că totuși am șaptele de cupe, care până la urmă, într-o măsură mai mică sau mai mare, cam despre asta ne vorbește. Ca și cum ai zice, am atât de multe opțiuni, atât de multe proiecte posibile, încât ajungi la un moment dat să-ți fie foarte greu să alegi ce e de fapt cel mai bun. Acum, nu știu, putem vorbi de oferte de colaborare, putem vorbi de ideile voastre creative, dar bine ar fi să analizați mult mai clar și să nu vă grăbiți, pentru că toate aceste lucruri vouă poate să vă aducă confuzie sau indecizie, da? Și uneori să vă lăsați prea mult duși de tot felul de fantezii și să nu fiți atenți la realitatea din teren pe planul ăsta al muncii. Indiferent că sunteți angajați, indiferent că vreți să faceți ceva, ideea este că voi vreți să faceți multe, dar într-un mod, să zicem, oarecum neorganizat, temeinic. Într-un pic, apare un pic de haos. Iar asta pe voi vă poate pune în situația asta de a nu ști până la urmă ce fac. Voi intervine această confuzie. Pe de altă parte, șaptele de cupe, putem vorbi și de niște promisiuni sau prea multe promisiuni care nu știu eu cât de multă bază au. Aici, într-adevăr, vedem că există inițiativă, aveți talent, aveți capacitate să transformați lucrurile în realitate, adică aveți tot ce vă trebuie. Și bine ar fi să faceți și uz de aceste lucruri. Pentru că provocarea pentru voi este aceea de a nu vă risipi în prea multe lucruri, planuri deodată. Că există potențial, da. Că sunteți creativi, și asta este. Că posibil să existe și niște oportunități, și asta este. Dar este nevoie de o alegere clară. Încercați să vă focusați pe ceea ce într-adevăr apare că este realizabil, concret, real. Pe partea bănuților avem un paș de bâte.
zodii de foc, berbec, leu, săgetător, provine de la un 4 de bâte la rândul său. Asta îmi vorbește de o situație financiară destul de stabilă. Am impresia că recent posibil să fi primit o primă tranșă de bănuți din ceva. Sau ați reușit să faceți o economie de bani foarte bine pusă la punct, sau poate ați primit un profit, nu știu, ați primit ceva s-a realizat pe plan financiar care pe voi v-a stabilizat. Ce înseamnă asta? Asta vă permite să vă planificați vis-a-vis de ceva pe termen scurt și chiar mediu, fără riscuri majore. De ce? Pentru că avem un paș de bâte. Un paș de bâte care pe partea banilor vorbește de, nu știu, ori că reușiți voi să mai vindeți ceva, ori că asta vă ajută să vă lansați, să faceți vreun curs, vreo pregătire online, posibil, nu neapărat, sau să vă duceți la îndeplinire o anumită idee pentru care ați luptat. Da? Într-adevăr, e o veste și are legătură cu ceva ce din trecut. Dar e momentul în care voi vă permiteți să începeți această idee, să treceți cumva și la acțiune. Așa că nu e rău deloc, cel puțin pe partea banilor. Dacă vorbim de relații, aici avem un 9 de bâte provenit de la un 10 de cupe. Aici, într-adevăr, este interesant. 10 de cupe, în general, așa ne vorbește de o relație bună, o familie fericită, o comunicare deschisă. Simți așa o împlinire emoțională maximă, aș spune, în relație. Totuși, de ce? Pentru că acest 9 de bâte îmi vorbește de un efort pentru a obține această armonie. Voi veți fi puși în situația în care simțiți nevoia să vă apărați, nu știu dacă doar pe voi sau relația întreagă. Aveți grijă la starea asta de a sta mereu în defensivă, de a fi suspicioși, poate de a percepe unele mici conflicte ca fiind, mamă, ce obstacole mari. Și asta să vă facă să vă închideți un pic în voi. Trebuie să fiți totuși atenți în această perioadă, pentru că acum că te mai contrazici cu celălalt, astea sunt niște lucruri inerente care apar în orice relație. Dar probabil că unii dintre voi veți avea tendința oarecum să le dați o amploare mai mare decât ar trebui. Pe de altă parte, aș mai putea spune un lucru vis-a-vis de cei care sunteți într-o relație. Faptul că acest 9 de bâte totuși provine din 10 de cupe, asta îmi poate spune că voi sunteți prudenți. Da? Prudenți, dar nu pentru că neapărat relația este rea sau are o problemă, ci pur și simplu că voi simțiți că există ceva valoros care trebuie protejat. Așa că ori veți fi mai rezervați sau mai atenți decât de obicei, și asta nu pentru că vă lipsește iubirea, pentru că totuși avem un 10 de cupe, da? Ci mai mult pentru că nu vreți să repetați anumite greșeli din trecutul relației voastre. Există dorința asta să păstrați ceea ce ați construit, să protejați echilibru, de fapt, al relației voastre. Pe de altă parte, unul dintre voi posibil să se simtă obosită după o perioadă destul de solicitantă. Relația rămâne solidă, rămâne stabilă. Eu aș vedea mai degrabă nevoia asta de răbdare, de susținere reciprocă. Cumva nu este nimic rău în asta. E o perioadă până la urmă. Probabil că și de aici această energie de
singurătate, de izolare. Da? Oricum, rămâne la latitudinea fiecăruia să adapteze. Acum, pentru cei singuri, voi aveți luna, zodia Pești. Poate vă spune ceva, poate pe ascendent, lună, Venus, aveți această zodie unii dintre voi, cu atât mai mult. De unde provine? De la un 5 de monede. Aceeași energie și la voi. Aș spune că voi simțiți lipsa sprijinului. Simțiți că parcă lucrurile sunt din ce în ce mai dificile. Parcă nu reușiți să atrageți acele persoane care într-adevăr să fie compatibile cu voi. Atât poate din punct de vedere emoțional, de ce nu poate și financiar. Este o săptămână în care puteți deveni, așa cum bine am văzut, temători, defensivi, isolați, neînțeleși. Mare atenție că pe voi chiar asta vă poate face să vă izolați complet și să, efectiv, să uitați că trebuie să și trăiți. Toate aceste lucruri duc la arcanul major, luna, care îmi vorbește de așteptări nerealiste, de iluzii, de dificultăți în a vedea clar, de fapt, care sunt intențiile celorlalți. Luna, pentru voi, în această săptămână, este o carte care îmi vorbește de foarte multă ceață. O perioadă în care nimic nu este clar, parcă nimic nu se vede sau se vede distorsionat și din care voi va trebui să ieșiți, pentru că puteți să o faceți. Nu știu dacă starea voastră are legătură poate cu cineva din Pești, asta voi decideți. Care este surpriza săptămânii? La voi surpriza săptămânii o aduce un 9 de cupe provenit dintr-un 8 de spade. Aici chiar că e interesant. De ce spun acest lucru? Pentru că 9 de cupe în general ne vorbește de o carte a satisfacției, da? A ceva ce se împlinește, că e veste bună, că ai sentimentul că lucrurile cumva încep să se așeze și în favoarea ta. Dar faptul că provine din acest 8 de spade, asta este chiar esențial. De ce? Pentru că 8 de spade în general ne vorbește de limitări, de blocaje mentale, de teamă, de impresia că nu există soluții, deși ele există în realitate. Așa că cumva surpriza săptămânii, eu aș spune că voi vă veți da seama că limitarea pe care voi vă impuneați nu exista în realitate, ci mai ales în felul în care voi priveați o anumită situație, indiferent pe ce plan al vieții făceați acest lucru. Așa că este o săptămână în care voi trebuie să schimbați perspectiva și probabil că veți fi forțați oarecum să o faceți. De ce? Pentru că 9 de cupe vorbește de sentimentul ăsta de a te elibera de ceva în care tu ai crezut, zic eu, într-un mod eronat și care în realitate posibil să nu fie existat. E ca și cum ți-ar zice, te-ai îngrijorat mai mult decât era necesar, iar când situația posibil să se clarifice, descoperi de fapt că lucrurile nu sunt atât de rele pe cât le credeați voi. Și asta e un semn bun. Asta da surpriză. Haideți să vedem acum ce ne spun șoaptele oceanului. Care este mesajul pentru voi, dragii mei, din Gemeni? Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Gemeni. Bun. Ce frumos avem aici. Avem și niște numere. De 2 ori se repetă cifra 3. Avem 4, avem 11, 7, 38 și 43. Ce ne spune primul mesaj? Ne vorbește
de a lăsa în urmă ceea ce este vechi. Se pare că o schimbare se îndreaptă către voi, cultivați spiritul ăsta de aventură, rămâneți deschiși, astfel încât să puteți vedea noile oportunități care apar în calea voastră. Zic eu că este destul de interesant faptul că ceva trebuie să rămână în urmă, e ca și cum nu te agăța de ceea ce se încheie, pentru că această schimbare îți va deschide ceva nou, un drum nou. Da? Pentru că nu vorbește doar de schimbare, vorbește de fapt despre atitudinea cu care voi întâmpinați această schimbare. Pentru că atâta timp cât voi veți rămâne ancorați în ceva vechi, în ceva din trecut, chiar puteți rata aceste oportunități, aceste șanse, dar atâta timp cât vă reveniți și sunteți deschiși, curioși, așa cum sunteți voi mereu, schimbarea de fapt poate deveni chiar un avantaj de care voi să profitați. Acest al doilea mesaj ne vorbește, nu întâmplător, de a stabili niște limite clare. Ce înseamnă asta? Că trebuie să vă analizați relațiile din viața voastră, să vedeți în ce măsură ele sunt aliniate așa cu ce obiective aveți voi. De multe ori, a pune niște limite sănătoase presupune o evaluare sinceră a unor relații pe care tu le ai în acest moment, pe care le ai în prezent. Ce spune acest lucru? Nu vorbește neapărat despre a rupe relații și nici despre a vă îndepărta de oameni, ci mai degrabă despre a avea curajul să vă întrebați dacă oamenii, situațiile, colaborările din viața voastră vă susțin cu adevărat direcția în care voi vreți să mergeți. Cred că dacă cuvântul de bază pentru acest mesaj ar fi aliniere, sunt acele relații în acord cu valorile tale, sunt oamenii din jur dornici să susțină obiectivele tale, nu să te îndepărteze de ele. Este nevoie ca voi să vă stabiliți niște limite clare fără să vă simțiți vinovați? Da? Este o invitație a reflecta cu sinceritate față de voi înșivă. Pentru că mesajul nu spune schimbă totul, ci spune privește cu onestitate relațiile tale și vezi dacă îți fac bine și dacă te ajută să ajungi în direcția în care tu îți dorești să mergi. Și asta este un lucru important. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc desigur pentru prezență, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.